De ce facem exerciții fizice? Pentru sănătate și un corp armonios, desigur. Însă uneori comitem greșeli care ne împiedică să atingem aceste obiective. Și nu doar începătorii cad în această capcană, ci chiar și cei cu experiență. În acest video am adunat cele mai frecvente greșeli pe care le facem după antrenament. Greșeli pe care trebuie să le cunoașteți și să le evitați. Așa că urmăriți materialul până la final. Va fi extrem de interesant și util. Așadar, haideți să începem! Greșeala numărul 1 este că nu facem răcirea corpului. Ce presupune această răcire a corpului? Despre încălzire știm cu toții, însă termenul răcire este mai puțin cunoscut și adesea ignorat. În realitate, răcirea este esențială pentru a permite corpului să treacă treptat de la starea de stres la un ritm normal și relaxat. Ideea este că oprirea bruscă a unui antrenament intens poate provoca dereglări în funcționarea sistemului cardiorespirator și poate afecta musculatura. Cu alte cuvinte, este important să reducem treptat intensitatea efortului, trecând progresiv de la o solicitare puternică la una moderată și apoi la relaxare. Astfel, dacă ai alergat rapid, este indicat să încetinești treptat ritmul și apoi continuă cu mersul. O greșeală gravă este să te așezi imediat după alergare pentru a te odihni. Acest lucru trebuie evitat. Iar dacă te antrenezi în sală, fie cu aparate, fie la bara fixă, cel mai indicat este să mergi câteva minute după antrenament. De fapt, este recomandat să te miști și între seturi, dar după antrenament este esențial să mergi timp de 5-10 minute pentru a permite sistemului cardiovascular și respirator să revină la normal. Mergem mai departe. O greșeală extrem de frecventă pe care mulți o fac după antrenament este să meargă direct la saună. Aceasta este o idee foarte proastă. Evitați acest obicei. În general, sauna este contraindicată persoanelor cu probleme cardiace severe, hipertensiune arterială necontrolată, boli respiratorii grave sau femeilor însărcinate. Chiar și pentru cei sănătoși, utilizarea saunei necesită prudență. Mai mult decât atât, imediat după antrenament, corpul este deja supus unui stres fizic major, iar expunerea la căldura extremă a saunei adaugă o presiune suplimentară asupra sistemului cardiovascular și poate chiar să provoace un dezechilibru hormonal. Dacă vă gândiți că o baie fierbinte ar fi o alternativă mai bună, gândiți-vă bine. Deși poate avea efecte relaxante asupra sistemului nervos, aceasta poate fi problematică pentru organele interne și pentru circulația sanguină. Dacă nu puteți renunța complet la saună, atunci folosiți-o într-o zi în care nu vă antrenați, astfel încât corpul să nu fie deja supra-solicitat. Dar după antrenament, niciodată. După un efort intens, organismul este deja la limită. Adăugarea stresului termic al saunei poate duce la complicații grave, inclusiv colaps cardiovascular. Au existat cazuri documentate în care oameni au murit după ce au mers la saună imediat după antrenament. Acest risc este și mai mare pentru persoanele cu predispoziție la tromboză, așa că nu faceți această greșeală. Mergem mai departe. O altă greșeală frecventă este expunerea bruscă la frig după antrenament. Imaginați-vă următorul scenariu. Ați făcut exerciții într-o sală călduroasă, iar apoi ieșiți direct afară unde este frig. În loc să vă îmbrăcați corespunzător, alegeți o jachetă ușoară, fără să vă protejați suficient corpul. Ce se întâmplă în acest caz? Această trecere bruscă de la cald la rece este un șoc pentru organism și pune un stres suplimentar asupra sistemului imunitar. De fapt, antrenamentul intens este deja un stres major pentru imunitate. Corpul se concentrează pe recuperare, iar dacă adăugați și o expunere bruscă la frig, riscul de a răci sau de a dezvolta alte probleme de sănătate crește semnificativ. O altă greșeală frecventă după antrenament este ignorarea exercițiilor de stretching. Dar există și o greșeală opusă,
executarea stretching-ului înainte de antrenament, pe mușchii reci. Așadar, stretching-ul nu trebuie făcut înainte de antrenament, pe mușchii care nu sunt încălziți, deoarece acest lucru poate duce la accidentări. Întinderea corectă trebuie realizată după antrenament, când mușchii sunt deja încălziți, obosiți și au nevoie de relaxare. De ce nu este recomandat stretching-ul pe mușchii reci? În primul rând, este foarte traumatizant și poate provoca rupturi musculare sau întinderi nedorite. În al doilea rând, întinderea mușchilor duce la relaxare, ceea ce poate reduce performanța dacă este făcută înainte de antrenament. Stretching-ul este important după antrenament din două motive principale. În primul rând, accelerează recuperarea. În al doilea rând, previne accidentările. Mușchii și tendoanele mai flexibile sunt mai puțin predispuse la rupturi sau alte leziuni. Atenție! Stretching-ul trebuie efectuat corect. Dacă nu respecti tehnica, te poți accidenta chiar și în timpul exercițiilor de întindere, dar asta este o altă discuție. Merge mai departe. O altă greșeală frecventă este să sari peste masă după antrenament. Desigur, antrenamentele au obiective diferite. Unele sunt pentru dezvoltarea masei musculare, altele pentru pierderea în greutate. Mulți care vor să slăbească cred că nu ar trebui să mănânce timp de câteva ore după antrenament, din teama că alimentele consumate vor anula caloriile arse și se vor transforma imediat în grăsime. Ei bine, acest lucru este un mit. Dacă obiectivul vostru este pierderea în greutate, cel mai important factor este aportul caloric total pe parcursul zilei, nu momentul exact în care mâncați. Nu contează când consumați caloriile, ci care este aportul total de calorii în 24 de ore. Însă, dacă vă veți crea ferestre artificiale de înfometare, acest lucru nu vă va face niciun bine. În primul rând, vă va afecta sistemul digestiv. În al doilea rând, înfometarea după antrenament vă va accentua pofta de mâncare, iar mai târziu veți compensa exagerat. De multe ori, cei care se abțin de la mâncare își curăță conștiința timp de 2 ore, doar pentru ca apoi să mănânce o porție dublă din cauza foamei intense. Prin urmare, pierderea în greutate vine dintr-un deficit caloric bine gestionat, nu din perioade prelungite de înfometare, iar după antrenament, o gustare este benefică, mai ales una bogată în proteine și carbohidrați sănătoși, care ajută la recuperare și mențin metabolismul activ. Mergem mai departe. O altă greșeală des întâlnită este să mănânci prea mult după antrenament. Mulți cred că dacă se antrenează pentru masă musculară, trebuie să profite de fereastra anabolică și să consume cantități mari de proteine și carbohidrați, o friptură suculentă, garnituri consistente și porții cât mai mari. Ei bine, și asta este o greșeală. Dacă mâncați alimente grele imediat după antrenament, corpul vostru, care este încă în proces de recuperare, poate reacționa negativ. Digestia încetinită după efort poate duce la balonare, disconfort gastric și chiar fermentație, iar sistemul digestiv are nevoie de o tranziție mai blândă, nu de un șoc alimentar. Cel mai indicat este să consumați alimente ușoare și digerabile, care să nu vă îngreuneze stomacul. Optați pentru alimente lichide, precum iaurtul sau shake-uri, care sunt mai ușor de absorbit și contribuie la refacerea organismului. Iar aici intervine următoarea greșeală. Mulți aleg să bea un shake proteic după antrenament, ceea ce nu este deloc un lucru rău. Problema este că, după efort, corpul are nevoie nu doar de proteine pentru refacerea musculară, ci și de carbohidrați pentru a reface rezervele de energie și a susține recuperarea completă. Așadar, dacă optați pentru un shake proteic după antrenament, asigurați-vă că includeți și o sursă de carbohidrați de calitate pentru a obține cele mai bune rezultate. Mergem mai departe. O altă greșeală frecventă după antrenament este neglijarea igienei. După un antrenament intens, este firesc să transpirăm abundent. Hainele noastre devin îmbibate de transpirație, creând un mediu ideal pentru bacterii. Tocmai de aceea este esențial să faceți duș și să vă schimbați hainele imediat după antrenament. Consecințele minore
pot fi doar un miros neplăcut, dar lucrurile pot deveni mult mai serioase. O igienă precară poate favoriza apariția unor infecții microbiene, inclusiv la nivelul sistemului urinar. Nu spun că acest lucru se întâmplă în toate cazurile, dar riscul există și nu trebuie ignorat. Și în final, o ultimă greșeală, una pe care din păcate o fac mulți după antrenament. Sper să reușesc măcar prin acest videoclip să ajung la acești oameni. Oameni buni, nu lăsați dezordine în urma voastră. Este o greșeală uriașă și, mai mult decât atât, o lipsă de respect față de ceilalți. Când cineva nu își curăță locul în sală, când discurile și halterele sunt lăsate împrăștiate, când aparatele de exerciții nu sunt readuse în poziția inițială, când o bancă udă și transpirată este abandonată fără a fi ștearsă, devine o problemă pentru toată lumea. Dacă toate greșelile menționate anterior afectau doar sportivul în sine, adică sănătatea și siguranța sa, aceasta este o greșeală care îi afectează direct pe cei din jur. Așadar, sper că prin acest video voi reuși să schimb măcar puțin această situație. Poate că cineva își va da seama și își va schimba comportamentul. Și asta ar face deja o mare diferență.